Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. A înțelege destinul tău nu este printre lucruri despre care vrei să afli după ce ai plecat de aici. Când vom pleca de pe acest pământ, fie că prin rapire, fie prin moarte, și vom merge în veșnicie, unele lucruri le vom afla acolo. Unele lucruri le vom învăța acolo. Unele lucruri le vom înțelege acolo. De exemplu, Domnul Iisus zice, în ziua aceea mulți o să-mi spună că au făcut atâtea lucruri în numele meu și le vor zice, nu vă cunosc. Iată niște persoane care vor descoperi ceva, vor învăța ceva. Au crezut un lucru și când ajung acolo o să-și dea seama că lucrurile nu stăteau cum au crezut. Deci, cu siguranță, și pot să dau alte exemple din Scriptură, când oameni se duc în veșnicie, învață anumite lucruri care nu le-au învățat pe pământ. Înțeleg anumite lucruri care n-au înțeles pe pământ. Dar despre destinul tău, nu este un lucru care vrei să-l descoperi după ce ai plecat de aici. Lasă alte lucruri să le descoperi dincolo. Cum arata într-adevăr șarpele din grădină? Asta poți să afli dincolo. Câte metri avea? Poți să afli asta dincolo. Dar despre destinul tău trebuie să afli acum, indiferent de vârsta ta. De ce? Pentru că dacă afli despre destinul tău după ce ai plecat de aici, e clar că nu l-ai împlinit, e clar că nu l-ai făcut. Nu pot îndeplini un destin despre care nu ai știut nimic, despre care n-ai înțeles. Și atunci este o întrebare critică, este o întrebare importantă. Însă, tot Scriptura ne ajută să răspundem la această întrebare. Dacă, de exemplu, înțelegem că suntem continuitate la ceea ce Domnul Iisus a început, deja avem anumite direcții, linii trasate, cam care este rolul nostru. Apoi, mergând pe acest drum, mergând în această direcție, prin rugăciune și prin acțiune, faptul că mergem, ne îndreptăm în acea direcție, Dumnezeu se descoperă pas cu pas cu pas și înțelegi mai clar, mai specific care este destinul tău. Un exemplu care vreau să-l iau este Avram. Dumnezeu a zis, pleacă din casa ta, rudenia ta, în țara care ți-o voi arăta. Și Dumnezeu nu i-a arătat țara, nu i-a zis de țară, dar i-a zis doar să plece, i-a dat o direcție. Și când Avram a plecat, cu cât înaintea în călătoria lui, Dumnezeu mai venea, se descopera și adăuga la descoperirea lui detalii până la momentul unde Dumnezeu zice, ridică ochi, vezi țara aceasta, ea este a ta și o voi da ție și urmașii tăi. Și acum e mult mai clar, acum vede despre ce e vorba, cum este țara. La început nu a văzut asta, dar ca să vadă asta a trebuit să pornească, să meargă în direcție corectă. Și tot așa este când vrei să afli care este rolul tău, deja trebuie să înțelegi o direcție care Dumnezeu îți dă. Și mergând pe această direcție, acționând
mergând în ascultare, pe măsură ce înaintezi, Dumnezeu descoperă mai mult lucruri mai specifice. Acum avem și persoane care destinul lor a fost bine specificat înainte chiar să se nască. Dar dacă stai să te gândești, și cei născuți din nou, dacă suntem atenți la cuvintele, la prorociile Domnului Iisus și apoi apostolilor vis-a-vis de cei născuți din nou, și noi avem o direcție, nu suntem fără direcție. Cuvântul ne dă o direcție și cu cât înaintăm în această direcție, Dumnezeu descoperă mai clar, mai specific exact care este destinul sau rolul ce trebuie să împlinim pe acest pământ. Cu siguranță ai ceva de făcut pe acest pământ. O să zic asta din nou, nimeni nu se naște din nou în familia lui Dumnezeu doar ca să facă parte din decor. Cu siguranță ai un rol, ba mai mult rolul tău este important, dar este responsabilitatea ta să descoperi, să afli care este acest rol. O să mă opresc aici. Cred că am primit o întrebare legat cum putem descoperi care este destinul sau rolul care îl avem pe pământ. Deja astăzi cred că am răspuns un puțin parțial în sensul că înțelege deja ce s-a spus înaintea noastră, direcția în care trebuie să mergem și ascultare mergând pe această direcție, alte lucruri se descoperă, Dumnezeu ne descoperă alte lucruri și vedem mai clar, înțelegem mai clar ce avem de făcut. O să mă opresc aici azi dimineață. Dumnezeu să te binecuvinteze.